Libertatea religioasă este un subiect mereu actual și așa va rămâne atâta timp cât încă se mai moare pentru apartenența la un cult. Despre libertate religioasă s-a discutat cu precădere în cadrul vizitei pe care o delegație a Arhonilor Patriarhiei Ecumenice a întreprins-o în România. Amanunte în minutele următoare. În perioada 9-12 iunie a avut loc, la invitația Fundației Alexandrion, vizita în România a unei delegații din Statele Unite ale Americii, compusă din arhoni ai Patriarhiei Ecumenice, membri ai Ordinului Sfântului Andrei. Tema generală a vizitei a fost libertatea religioasă. O să vă rog frumos să ne spuneți câteva cuvinte despre implicațiile de natură spirituală ale acestei vizite. Fundația noastră s-a implicat de a invita pe conducătorii Ordinul Sfântul Andrei. Sfântul Andrei înseamnă, nu întâmplare, am insistat și am lucrat la acest proiect de câțiva ani de zile, se conving. Eu am fost în România acum 16-17 ani de zile, după ce a intrat România în NATO, în Europa, în 2008, cred că am mai fost odată, dar am insistat să-i aduc înapoi, ca Sfântul Andrei, apărătorul țarei românești. Întâmplare face că el s-a născut în locul unde m-am născut și eu, în Siria, lângă satul meu Marmarita, la vreo 16 km, acolo s-a născut Sfântul Andrei, care a creștinat pe români și a făcut și aparatorul României. Este acest ordin în care cu mândrie am fost propus și candidat să devin arhon din cei câteva sute la nivel global, în care protejam și intermediam libertatea religioasă. Deci libertatea religioasă este exact parte și libertate a dreptul omului. Adică este egal acest lucru. Years ago, with George Walker Bush, I think it was in 2006, I arranged for a meeting of all of the Orthodox hierarchs in America with George Walker Bush, and the Romanian Orthodox Church was present. I felt it was very important what the Catholics do in the United States. They're so big, so many. But I convinced the White House that, let's say, the Romanian Orthodox may have 500,000 people here, but they have millions in Romania. And so they should have a better understanding of the Orthodox ethos. I've been very blessed to do what I do for the church. I am blessed to be an Orthodox priest, and I'm blessed to be in this great land of Romania. Great spiritual traditions, which I admire very much. Now, there are all different definitions of religious freedom. And part of what the archons would like to do is that we want to ensure that the values that you have in Romania, as well as other countries, continue their traditional values. And religious freedom in that respect should be with those traditional values. And for us as Americans coming over to Romania, we want to develop a partnership within the Orthodox world. We think it's very important that there be unity among all of the Orthodox Christians with respect to all the issues that are confronting society today. We live in a small world, so that now the United States, working with Romania, working with the European Union, is something that's extremely important to us. And of course, we have the invasion of Ukraine, which we're very concerned about, as everyone is. And that's why I think it's so important that we develop a partnership with Romania. We were at the Romanian Patriarchate, and we talked about those issues. You know, religion is part of culture. They're separate from the state, but in Romania, you have many Romanian Orthodox, and it's part of your culture. Just like in the United States, for us as Greek Americans, it's part of our culture. Not only to be an American, but also to have traditional values with respect to our faith
and coming out of the Hellenic Republic. Uitați ce se întâmplă. Sunt unii condamnați că sunt creștini în țara unde majoritatea sunt muslimani sau invers, unii muslimani unde sunt majoritatea budiști sau alte religii sunt condamnați. Deci este pentru noi, ca fundație, pentru mine, ca familia, Salame, ca cum sunt eu și cum am crescut copiii mei, este dreptul la viață, este exact dreptul la religia. Este aceeași lucru. România este o țară foarte lucru care s-a întâmplat de pe vremea lui Constantin Brâncoveanu, în care a putut să mențină această pace, până și, dacă ne uităm, în Dobrogea, Carol I, care a fondat regele României, care a fondat-o, Jami, de acolo am înțeles, este Jami Carol I sau partea numele. Deci există acest lucru în România și noi am doresc ca țara mea, România, să fie model pentru alte națiuni, pentru această Europa, în aceste vremuri care trăim noi grele, în care trebuie să existe colaborare și înțelegere comune. If we live by the tradition of Christ and the church fathers and mothers, we will inspire our people. And we should only inspire by example. And it's an example of love, it's an example of service, it's an example of Christ on the cross, sacrifice. And if we do that, we will then experience a new Pentecost. Tomorrow is Pentecost for the Orthodox, right? And it's the gift of the Holy Spirit. So if you look at the flames, you look at the icon of Pentecost, each of the apostles, evangelists, has a flame on it, the tongues of fire. If you were going to do it for us today, instead of fire, it would be ashes. So we have to take it around and bring back fire. And then we would be living in the tradition of our mothers and fathers, not carrying on just pious traditions, but a very vibrant and living one. Cred că Ordinul Sfântul Andrei, mai ales pentru România, este perfect. Este cu plăcere, sunt foarte împăcat sufletește ca acest ordin mi-a cerut să fac parte din acest ordin, sunt foarte mândru și aceeași când în România am stabilit că acest ordin va exista fizic în România și va continua să lucreze cu biserica din România la a ajuta și a promova ceea ce noi în România există de sute de ani de zile. Nu trebuie să vii, dar să existe. De aici delegația noi mergem mai departe în Bulgaria, după aia mergem mai departe în Grecia, unde ne întâlnim toți arhoni la nivel global, la Casa Ambasadorului al Americii, care este și el la rândul lui, al Greciei este tot arhon.